Hai, salutare, salutare și bine te-am regăsit pe canalul Aleximian. Azi vreau să fac un tutorial foarte scurt și foarte folositor pentru cei care aveți plăci video de la Nvidia. Ei bine, după nou update la drivere, avem o opțiune nouă și anume un nou DLSS pentru plăcile care nu sunt RTX. Da? Avem DLSS pe toate plăcile video de la Nvidia și vom avea un boost de FPS-uri undeva la 30% mai multe FPS-uri fără să pierdem grafica în jocuri. Merge pe absolut orice joc pentru că este inclus în driver și o să-ți arăt exact cum se face. Înainte de toate vreau să-mi spui în secțiunea de comentarii dacă ai aplicat această metodă, câte FPS-uri ți-a adus sau dacă e ok, dacă merge la tine, poate la unii merge mai prost, la unii merge mai bine. Vreau să știu de la voi în secțiunea de comentarii să vedem la voi cum s-a comportat. Pentru mine a fost super ok, de-aia și vă arăt în momentul de față. Bun, primul lucru este să mergem să ne updatăm driverele, întotdeauna ne updatăm driverele să fim la zi. După aceea o să intrăm în control panel, o să vă arăt imediat, intrăm în control panel cu click dreapta pe desktop la Nvidia și aici avem Adjust Image Settings with Preview. O să mergem la Take Me There și aici avem o setare foarte importantă și singura care ne interesează pe noi, Image Scaling. Voi, by default, o să aveți pe off. Dacă nu ai această opțiune, trebuie să mergi să cauți driverele ultimele drivere pe site-ul Nvidia. Trebuie neapărat să le ai. Orice placă video care are ultimul driver ar trebui să aibă această chestie. Bun. La voi o să fie pe off, noi o dăm pe on. La Sharpen ne jucăm cu el, ne jucăm cu sliderul ăsta acolo cum ne convine nouă mai bine, cum arată mai bine imaginea. Niciodată nu vă duceți mai sus de 50%, fluctuați între 10 și 50%. Overlay indicator, foarte important, îl bifăm că o să avem în sus indicatorul cu NIS care o să fie verde și care o să ne anunțe că acest lucru funcționează. După ce am făcut chestia asta, închidem, îi dăm apply și mergem în GeForce Experience, care vine o dată cu de unde putem să downloadăm și driverele și toate chestiile astea și ne vom duce către rotița asta la setări și vom bifa, foarte important, vom bifa Enable Experimental Features, da? Vom bifa ăsta, se instalează o chestie aici și mai jos o să avem Image Scaling. Chestia asta o facem de aici și pe urmă pornim jocul, ori pornim jocul și o facem după aceea. Vedeți cum se comportă la voi. Deci țineți-vă acele setări pe care le aveți normal în jocuri sau dacă aveați un joc care mergea sub 60 de FPS-uri și aveați probleme cu el să ruleze în 60 de FPS-uri, e bine, intrați cu programul ăsta acum, aplicați chestia asta, deci în momentul de față dacă vrei să mergi pe 77%, ăsta ce face mai exact? O să-ți dea mai jos rezoluția, dar păstrând acelea setări de calitate în joc. Nu o să vezi absolut nicio diferență, credem-o pe cuvânt, am testat-o, se vede superb în Forza Horizon 5 și merge, cum să spun eu ție, eu mergeam înainte pe High, acum merg pe Extreme, se vede și se mișcă extraordinar de bine. Deci, credem-o pe cuvânt că programelul ăsta este superb. Întotdeauna vei merge întâi de aici, vei merge cu 85%, da? Vei apăsa aici și acum Image Scaler is enabled. Optimize all game and application including one with customized settings și tu îi dai Optimize. Acum el se va optimiza. După ce termine de optimizat, intri în joc foarte frumos și vezi cum îți merge înainte și cum îți merge acum. Și nu uita să-mi lași în secțiunea de comentarii dacă chestia asta a mers la tine, dacă ți-a fost de folos. Dacă ți-a fost de folos, dă și tu share la altul ca să vadă și alții să ajutăm cât mai mulți oameni. Și nu uita să te abonezi, să lași un like pentru munca depusă și ca de obicei, fraților, noi ne vedem în clipul următor. Sper că v-am ajutat. Vă salut cu respect, fratele vostru.